Și dacă dau drumul la brațe, dacă dau drumul la brațe, zici că sunt cartuși de gloanțe, zici că sunt cartuși de gloanțe. Lupii, bă! Ies pe poarta închisorii, mă duc să-mi văd turnătorii, sifoanele pentru care mi-am luat faptele în spinare. Ies pe poarta închisorii, mă duc să-mi văd turnătorii, sifoanele pentru care mi-am luat faptele în spinare. Vreți război, bă? Dau un ebriu, am pe Discord meu. Dă-i focul la... Dă-i cu focul. Oh, ce-i Vipor! Nu pe termină, Vipor! Mamă, ce rup! Vipor, termină. Hai să-i batem, bă, hai să le dăm pe. Bă, mă bate apă, sodă și... Nu mă omorâ, prostule, nu fi prost, hai la poză. Georgiane! Așa merge un traficant. Ai mers ăla de Hai poză, mă! Coaie, uite ce prost e! Uite, coaie, ce prost e! Futu-ți morții, mătii! Futu-ți morții, mătii, de idiot!